Есть коррупция в стране? 90%. Почему так думаете? А куда не пойдешь, везде просят. Даже на глазах написано у людей, что они просят. Не эти, те еще коммунисты, советские. Что надо делать? Отрубать ruки. Кому? Кто dает и кто берет. Ar fi fost, nu avem, dar dacă avem, ce să facem? Trebuie să luptăm. Păi din ce cauză avem corupție? De atâta că oamenii care au putere fac tot ca să plătească banii. Dar autoritățile ce trebuie să facă ca să combată acest fenomen? Eu gândesc că asta trebuie început de la școală, că dacă copiii să învețe că așa ceva nu e normal, înseamnă că când să crească și să devină maturi, n-a să procedează așa. Ce în țară? Da, desigur. Cine sunt cei mai corupți, după părerea ta? De la profesori până la deputați. Avem. De ce așa crezi? Că așa e țara la noi. Toți vreau bani, toți vreau să câștigă ușor bani și de aceea avem corupție. Cine sunt cei mai corupți, după părerea ta? În Parlament. Dar ce trebuie să facă autoritățile ca să combată acest fenomen? Trebuie întâi oameni să nu dă bani și pe urmă tot să fie bine. Tot e corupt, mă gândesc eu. Tot se face cu bani, tot se face prin cunoștință, tot se face și un lucru bun, tot. Eu Nu dat vreodată în mită. Da, pentru că dacă vrei să ai o îngrijire mai bună în spital, trebuie să mai dai, că salariul e mic tare și trebuie să mai plătești ca să aibă și grijă de tine. E plină Moldova de corupție. Așa suntem noi educați sovietici. Ce trebuie să facă autoritățile ca să combată acest fenomen? În primul rând ei să nu fie corupt. Pentru asta trebuie timp. Măsuri radicale nu poți lua. Până nu te duci și dai la medic și el nu, nici nu cere, nici nu te impune. Dar noi suntem așa. Avem corupție în țară. Sigur că este. Cine sunt cei mai corupți la noi? Sunt corupți, majoritatea. Avem și mari. Конечно, девушка, вы такие вопросы глупые задаете. Cine sunt cei mai corupți? Правительство. De ce anume? И от правительства все идет дальше. Мы заложники этой ситуации. Мы, люди, ничего не можем изменить. Это нереально. În corupție în țară. Foarte multă. Așa e guvernul, guvernarea. Cei mai corupți sunt oameni din guvern. Ei fac interesele lor și oamenii stau și suferă. Nu ați dat odată în mită? Niciodată. Eu m-am luptat toată viața. Eu am fost de 3 ori redusă de la lucru ca până am primit apartament. Mi s-a spus că ori să dau mită, trebuie ori să dau să am o amant ca să-mi fac apartament. Așa nu să primesc apartament. Și eu atunci am zis, sunt sărac și nu am să dau mită. Sigur că da, cred că este. Depinde de fiecare din noi, cred. Oho! Cum zice moldovanul nostru la țară, cât hău. Deci de ce? Fiindcă legea nu funcționează în stat. Nu sunt trași la răspundere cei care o încalcă. Cine sunt cei mai corupți la noi în țară? Magistrații, judecătorii, medicii și funcționarii publici din toate rangurile. Care trebuie legile, în primul rând, respectate și puși la respect a cei care nu se socot cu ele. Fiindcă banul hotărăște totul. E greu să urnești din loc acest car al corupției, fiindcă spunea cineva că o mână pe alta spală. Eu sper că a venit timpul și un obraz pe altul să se spele, adică să fim cu conștiința curată, să respectăm legea întru totul și eu cred că societatea va prospera.